Salutare, dragi prieteni! Vă arăt aici un colibri, o canoe colibri de 3,30 m, un motor de 2,3 cai pe Dunăre. Pentru cei care spun că motorul de 2,3 cai nu-l poți folosi pe Dunăre, prindeți și dumneavoastră. Folosesc această mică embarcațiune pentru o singură persoană pe Dunăre este mai mult ca ideală. De ce spun asta? Ușoară, motorul de 2,3 de la Honda consumă 1,2 litri la 2 ore jumate, 3 ore. Nu mai spun pe lacuri, ape stătătoare, unde eu cred că e ideală. Vă mulțumesc!